Suntem pro playeri. Hai! Hai! Laud. Prea mult gay. Futu-ți Dumnezei, măte, să-ți fut, dar la nu moare! Stai așa că suntem pro player acum, gata. Suntem mai pro player acum. Uite, stai cu skin, ăsta îți dă mai mult boosting, fii atent. Pac! Fii atent, mai mult boosting. Bam, ai văzut ce l-am bătut? Pac! Mai unul, aici, pac! Stai că s-a bate cu pistolul, că e noob. Mai era unul. Suntem pro player, da? Hai, crucea, mă, tu unde ești? Am văzut. Uite aici, pac! Ai văzut, mă, băi, suntem prea pro player, mă. Eu baga pula la ceala. Tu-ți Dumnezei! Cu toate, de fapt, cu toate este pro player. Ce pula mea. E unul acolo. Granada! Hai! Bă! Ai văzut tactică de a menține oponentele. Acum nu ne vede oponentul. Șșș, nu ne vede oponentul în momentul ăsta. Futu-ți Dumnezeu! Ia de aici. Fii atent. Pro player! A făcut așa, doamnelor, este 2014 și ne-am instalat Counter-Strike ăsta și jucăm Counter-Strike. N-am defuze, am vrut să zic defuze, da, la terorist. Da, suntem prea pro playeri, trebuie să dăm pe lung un flashbang și să luăm site-ul. Bă, long. Bă, aproape în crucea, mă, te dau omoarele, ești prost. Așa. Da, doamnelor, asta, cam asta a fost tactica, vă mulțumesc. Doamnelor, am câștigat meciul. Suntem cei mai buni la pro player. Deci am câștigat meciul. Doamnelor și domnilor, am câștigat meciul. Futu-ți Dumnezei, mă, nu trebuia să apară.